Salutare, prieteni! Bine am găsit la un nou canal de YouTube. Acesta va fi o introducere, bine am găsit. Păi, voi începe în forță, ca să zic așa. Da, voi începe în forță cu acest desen minunat. Cum adică voi începe în forță cu acest desen minunat? Pentru că ăsta nu e un desen minunat. El m-ar rahat. Ăsta ar trebui să fiu eu. Da. Oricum, bine am găsit la acest canal de YouTube. Va fi un canal puțină artă cu paint, nu cine știe ce. Știu de asta de aici, prima dată, pentru că nu stă bine aici. Și credeți-vă, vreau să mă credeți, dar e ușor să desenezi cu paint, mă aștepți pe mine, uai, stai, mă aștepți pe mine. În fine, imaginează că am niște găuri pe mine. Da. Ștergem așa cu atenție maximă. Așa, și chestia asta. Așa, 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 îmi place, ștergem tot. Ștergem absolut. O să revin cu agenda pentru că nu vreau să vă că ăsta sunt eu. Un copil care e tăiat pe din două și are o față de pedofil în călduri. În fine, nu asta contează. Ce vorbeam? Deci, o să fac, acum vreau despre canalul propriu zis, o să fac și vlog și desenul ăsta e foarte urât, așa că o să ștergem. O să fac și vlog și gaming, da, puteți să șterg asta aici. Am un laptop destul de rahat. În fine, deci la asta deci să revenim. Vlog și gaming, deci, din câte vedeți, vă dați seama cât de bine scriu în ghilimele. Da. În fine, vlog și gaming. O să fac și gaming, am un titlul de căcat, o să jucăm diferite jocuri, nu mă interesează. CS, am PlayStation 4, deci momentan aș putea să postez cu el, dar, cum vreți voi. Da, școala. Aici demenția începe. Școala, porcării, prostitite, chestii mecherice. Așa, școala. Deci sunt în clasa 6, am 12 ani, pentru cei care nu știu. Dar și hai, ce să spun dacă fac eu un canal de YouTube. Asta a fost în ianuarie 2016. Adică alt canal, dacă mă înțelegeți. Și am început altul pentru că un an și 60 ceva de abonați. Super tare. Ce s-ar putea întâmpla mai mult? Da. Da, cum v-am spus, nu o să pot filma cu laptopul gaming pentru că am un laptop de. Oricum, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut introducerea. Nu uitați de butonul like care e și pe acolo deja jos, butonul de subscribe sau dacă l-aveți în română, abonați-vă și share dacă vreți, dacă aveți undeva să share-uiți și aveți grijă la Illuminati. Nu, sau nu? Nici eu nu știu. Da. Pa!